ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harpur, iar astăzi vom vorbi despre abuzul psihic și emoțional. Vorbim, bineînțeles, despre patologie și despre tulburările de personalitate. Le avem în vedere astăzi pe cele trei: abuzul narcisic, abuzul psihopatului și abuzul borderline, pentru că sunt cele mai importante și cele mai frecvente. Ei bine, abuzul narcisic are în vedere toate domeniile vieții. Toate, absolut. Pentru că, așa cum spuneam și într-o ediție anterioară, narcisicul vrea să fuzionezi cu el. Narcisicul crede în fantezia lui și vrea ca și tu să crezi în fantezia lui. Să devii ca el, să fii o copie a lui, dar întotdeauna o copie mai mică. Adică niciodată nu te vei ridica la valoarea lui, la puterea lui și la grandiozitatea lui, unicitatea și specialitatea lui. El este perfectul, iar tu ești o copie. Uneori am putea spune chiar o copie slabă, pentru că el așa consideră că niciodată o copie nu se va putea ridica la valoarea originalului. Bineînțeles, grandiozitatea își spune cuvântul. Practic, el vrea ca orice decizie și orice situație de viață să le iei prin el, cu aprobarea lui, cu puterea lui, cu decizia lui, cu gândirea lui, cu speranțele lui. Și totul ca el să obțină ceva. Abuzul narcisic este caracterizat și bazat pe fantezia narcisică și respectă și se pliază pe toate etapele acesteia. Pentru că scopul în sine este fuziunea din care trebuie să plece, dar tu trebuie să fii mama cu minte și a toate iubitoare, care îl iubești necondiționat și îl iei exact așa cum este, fără să-i comentezi și fără să-i ceri nimic. El este copilul mic, rebel și capricios, care merită și se cuvine totul. Chiar și tu, propria ta persoană. Tu trebuie să încetezi să existi. Trebuie să fii doar ceea ce vrea el să fii. Trebuie să fii copil mic, dependent de el și să te joci cu el și să îl validezi ca fiind mare, puternic, autoritar, grandios și excepțional, pentru ca ulterior să te transformi în mama conținătoare care să tacă și să accepte tot și să-l iubească tot timpul, indiferent ce-i face și cum se comportă. Scopul este să te transforme în imaginea ideală pe care ți-a creat-o. Acea imagine din fantezie de la început pe care ai idealizat-o. Iar tu va trebui să devii acea imagine și toată munca lui este să te transforme în imaginea aceea. Fiind o imagine fantasmatică, nimeni nu se poate plia pe acea imagine. Oricât de mult încerci și orice ai face, nu vei reuși vreodată să atingi perfecțiunea și ca atare vei fi pedepsită și denigrată pentru asta. După cum observați, abuzul narcisic este o instrumentalizare fantastică. Rolul este foarte clar, bine definit de dinainte și așteptarea este ca în mod pasiv să accepti toate lucrurile astea. Iubirea înseamnă suferință, iubirea înseamnă abuz și traumă, iar tu trebuie să le îmbrățișezi pe toate doar de dragul de a fi cu el, pentru că el este extraordinar și n-ai cum să nu-ți dorești asta. Vrea să dispari ca persoană, vrea să începi să existi ca o fantezie, vrea să rămâi o fantezie. Vreau să nu aibă contact cu realitatea și vrea ca tu să nu ai contact cu realitatea, pentru că este foarte amenințător. Dacă ai contact cu realitatea, îi se strică fantezia și dacă a pierdut fantezia,
nu mai are nimic, iar tu riști și ești într-un pericol permanent să-i ataci fantezia și ca atare să-i produci o rană narcisică din care nu te va ierta niciodată. Acesta este abuzul narcisic, care include absolut toate metodele posibile doar ca să obțină această demisionare a ta din rolul de ființă umană. Trebuie să renunți la a fi vie, umană, normală sau reală. Trebuie doar să existi în fantezia lui perfectă. Dar acest lucru clar nu se poate întâmpla și ca atare, în fiecare etapă a abuzului narcisic și a fanteziei narcisice, îți va aplica toate tratamentele pentru că ești direct responsabilă de faptul că nu ești perfectă. Ești direct responsabilă și vinovată pentru că vrei să-i arăți cine ești, pentru că vrei să te accepte așa cum ești, pentru că vrei să fii tratată ca o ființă umană și nu poate face asta. Ca atare, singura modalitate de a te recupera din abuzul narcisic este exact această separare, individualizare pe care el se străduie să o facă în mod compulsiv cu fiecare relație pe care o parcurge. Separarea, individualizarea, poate veți spune de ce? Pentru că atunci când ai intrat în relație erai deja separată. Ei bine, atâta timp cât faci fuziunea, nu mai ești separată. Atâta timp cât dai curs acestei fantezii, chiar dacă plătești prețul major pentru asta, cu a-ți pierde identitatea, a-ți pierde sensul și scopul în viață, a nu înceta să mai existi tu ca persoană, clar te-ai regresat. Te-ai regresat la o perioadă infantilă de copil mic în care ai devenit dependentă de narcisic. Și ca atare, recuperarea și vindecarea sunt prin separare, individualizare. Trebuie să te iei pe tine înapoi și să-i dai lui drumul. Nu este un drum ușor de parcurs, pentru că traumele sunt pe viață și atacă identitatea, sunt dramatice, iar recuperarea durează și este dureroasă. Este necesară și sănătoasă în același timp, pentru că realmente singurul lucru pe care îl ai în viața asta ești doar tu. Dacă atunci când vorbim despre abuzul narcisic avem în vedere fuziunea, ei bine, când vorbim despre abuzul pe care îl aplică psihopatul, putem să uităm de fuziune, pentru că psihopatul nu poate fuziona cu nimeni și nici nu-l interesează acest lucru. Vorbeam despre abuzul narcisic că este despre instrumentalizare, devii un instrument pe care el îl folosește ca o prelungire a sa. Ei bine, în abuzul psihopatului, ceea ce se întâmplă este o tranzacție. Îți dau ca să-mi dai, sunt cu tine ca să-mi oferi. Nu-l interesează persoana ta, nu-l interesează dacă astăzi te cheamă într-un fel și mâine în alt fel. Nu-l interesează dacă astăzi ești o femeie sau mâine altă femeie. Tot ce contează, singurul lucru care contează este ceea ce îi poți da, ceea ce poate beneficia prin tine. Și nu te gândi că deții controlul sau puterea pentru că tu le ai și le pui lui la dispoziție sau îi le dai sau îl faci să se simtă că tu deții controlul pentru că nu te va lăsa. El deține controlul. El manipulează sursa. Nu fuzionează ca narcisicul, manipulează sursa, monopolizează sursa, dobândește și deține drept de posesie asupra sursei. Sursa care îi oferă lui obiectivele. Psihopatul este întotdeauna orientat pe scop. Ca atare, dacă ai bani și se vede chestia asta, sigur vei fi o sursă de ținut, de abuzat, de manipulat,
totul doar ca să iasă în avantaj. Tot ce ai tu trebuie să-i revină lui. Dacă tu ai proprietăți și business-uri, el le va conduce și va avea pretenția să ajungă în posesia lui, pentru că el s-a zbătut, el a muncit, ți-a spus, ești obosită, stai acasă, liniștește-te, mă ocup eu că de-aia sunt bărbatul tău. Și încet, încet a preluat puterea și controlul asupra a tot ceea ce ai, sub o aparență foarte drăguță. Manipularea și abuzul psihopatului țin de confuzie, dezorientare. Nu trebuie să mai ai încredere în absolut nimeni, trebuie să te izolezi, trebuie să-i aparții numai lui, trebuie să fii dependentă 100% de el și să nu faci un pas fără el. Seamănă cu narcisicul aici, dar în timp ce narcisicul vrea doar să stea acasă și tu să vii să-i ceri părerea și ca un guru călare pe un norișor să vină cu o idee super inteligentă, dar tu să depui toată munca în acest sens, psihopatul nu face așa. Psihopatul vrea să depinzi de el și să nu faci nimic fără el, să facă el. Nu să muncească, de muncit muncești tot tu, dar numai dacă el îți dă voie, dacă el consideră că este o idee bună și dacă el câștigă beneficiile, tu muncești și banii se duc la el. Tu îți faci relații de care beneficiază el. El vine doar ca deținătorul tău la sfârșit și cucerește totul. Totul se redirecționează către el, pentru că el este master puppet. El știe mai bine și pentru el tot ce contează sunt jocurile minții în care el poate conduce și manipula pe oricine și păcăli și minți pe oricine. Pentru că despre asta este vorba. Despre păcăleală și despre minciună și despre câștig. Acesta este psihopatul. El este un individualist. Narcisistul este prosocial. Narcisistul iese în societate pentru că are nevoie de multă lume să-l valideze, are nevoie să fie recunoscut ca o instanță superioară, are nevoie să îi se mulțumească că este extraordinar și să îi se mulțumească că există în viața lor. În schimb, psihopatul este individualist, el este secretos, el nu iese în față, te bagă pe tine în față, dar el beneficiază de tot ce ai tu sau tot ce vrei și poți să-i oferi. Pentru că la început chiar vrei, pentru că te face să crezi în el. Te face să-ți imaginezi că el este ceea ce ai tu nevoie. Îți face gaslighting astfel încât tu să nu mai știi în ce să crezi și să vină el cu ideea salvatoare. Te-a salvat de la dezastru, te-a salvat de la pierzanie și de la distrugere. Și nu-i nimic, că va fi el acolo pentru tine, dar cu un preț. Întotdeauna un preț prea mare. Rezultatul este un PTSD, un stres, o tulburare de stres post-traumatic. Efectele trec în timp, dar lasă urme adânci și te vindești foarte greu din stresul post-traumatic. Avantajul este că nu te pierzi pe tine, vei pierde tot. Proprietăți, bani, tot ce ai, imagine socială, relații, servici, afaceri, le vei pierde pe toate, pentru că le va dobândi el și chiar cu semnătura și acordul tău. Dar le vei pierde. Dar te ai pe tine. Întotdeauna te ai pe tine. Recuperarea dintr-un astfel de abuz pentru victimă înseamnă repararea nedreptății. Pentru că victimele se simt profund nedreptățite. Pentru că psihopatul încarcă toate regulile. Nu respectă absolut nimic. Pentru el legea nu există, regula nu există, moralitatea, normalitatea, ele nu există. Și le încalcă pe toate și încalcă drepturile tale umane bazale. Și este imposibil să nu te simți nedreptățit. Dar te face să nu mai crezi nici în dreptate, nici în lege, nici în lume, nici în viață.
te face să fii extrem de revendicativ și extrem de nedreptățit și de furios. Și deseori victimele, ca să poată să se repare, simt nevoia să-și îndrepte această profundă nedreptate, să-și ia dreptatea înapoi. Unele dintre victime o fac prin a expune public toată situația. Altele pur și simplu taie resursele și nu mai vor să știe absolut de nimic. Dacă ai posibilitatea să tai resursele, este cea mai bună pedeapsă. Cea mai bună pedeapsă, având în vedere că este singurul lucru care îl interesează. Dacă din abuzul narcisic trebuie să te separi, să te individualizezi și apoi să te crești pe tine încetișor, de la copilul mic care ai devenit submisiv și speriat de părintele autoritar, narcisicul, în psihopat, mai ai o fărâmă din tine care se zbate pentru supraviețuire, se zbate pentru dreptul de a exista. Și exact acest lucru trebuie să faci. Tăind resursele și redirecționându-te către tine, îți oferi șansa la viață. La început poate doare, dar aș putea să spun că răzbunarea este dulce. Nu susțin răzbunarea, însă victimele au nevoie de asta. Victimele au nevoie să-și demonstreze că există prin ceea ce au, pentru că exact asta a atacat psihopatul. Și atunci funcționează. Recomandarea mea este: oprește-te la timp. Nu-i da curs mai mult decât poți să o duci. Când observi că este ceva în neregulă, oprește-te pur și simplu. Pentru că ai puterea să faci asta. Tot timpul. În fiecare moment. Dragostea nu este așa. Dragostea nu este despre bani, nu este despre proprietăți, nu este despre cine este mai tare sau cine are ultimul cuvânt. Și dragostea în niciun caz nu este despre control. Dacă ai observat că te îndoiești tu de tine și că trăiești o stare de furie, agitație, nemulțumire, nedreptate, pur și simplu oprește-te din asta. Oprește-te din relația asta. Depărtează-te, ia-ți un timp să-ți limpezești mintea și să-ți dai seama cum stau lucrurile, să te uiți la viața ta și să vezi în ce stadiu ai ajuns și să spui mereu întrebarea dacă merită efortul. Pentru că nicio relație toxică nu merită efortul realmente, din toate punctele de vedere. În contrapartidă cu abuzul narcisic și abuzul psihopatului, avem abuzul borderline. Cum spuneam, relație toxică, abuz psihoemoțional. La borderline, abuzul psihoemoțional se întâmplă doar pentru că sunt instabili emoțional. Doar pentru că stările lor sunt prea profunde, doar pentru că sunt speriați de ceea ce trăiesc în interiorul lor. Pentru că sunt conștienți de faptul că sunt incapabili să-și regleze stările emoționale și au neapărat nevoie de fuziune, de dependență, ca să poată să plaseze stările lor interne în altcineva mai capabil să le regleze. Și atunci întotdeauna vor spune: tu îmi oferi echilibru, tu îmi oferi stabilitate, tu îmi dai. Lucru care creează dependență de ambele părți, și de persoana care oferă stabilitatea și siguranța și de borderline. Problema este că borderline se teme în același timp și de abandon și de înghițire. Fuziunea presupune înghițire. Nu poate exista fuziune fără înghițire. Când două entități fuzionează, niciuna nu mai există individual. Nu este ca și cum borderline fuzionează și este înghițit, dar partenerul său nu. Ci dimpotrivă, fuziunea este de ambele părți și ambii trăiesc disfuncția și frustrarea. Frustrarea de a nu putea fi tu, de a prelua tot timpul de la celălalt toate emoțiile, toate suferințele, toate nemulțumirile, pentru că borderline-ul este caracterizat de suferință. Caută suferința, o susține. Când spun caută suferința, nu este determinarea lui, ci are o atracție magnetică de la care nu se poate abține. Nu se poate opri să nu
caute să nu miroasă, să nu identifice suferința și să se ducă complet dependent acolo. Scopul în sine este iubirea. Iubirea ca la narcisic. Totală, absolută, necondiționată. Și problema este că devine persecutor. După ce a primit iubirea, după ce a jucat rolul partenerului sau partenerei perfecte, după aceea începe capriciozitatea și nemulțumirea eternă. Împroșcatul celuilalt cu reproșuri, cu acuze, cu nemulțumiri, cu foarte multă ură. Și este o ură pentru că nu primește ce vrea. Este o ură pentru un sentiment de nedreptate, că i s-a promis iubirea ideală și realitatea nu e așa. Adică orice ai oferi va fi nemulțumit. Dacă îl iubești așa cum vrei și ești acolo tot timpul la dispoziție, te va acuza că ești sufocant. Dacă nu-i dai ce vrea și stai la distanță, te va acuza că nu-i acorzi suficientă atenție și nu este pentru tine suficient de important sau de importantă. Pentru că borderline-ul are această oscilație între atracție, sufocare și evitare. Este on-off. Ba te iubește, ba te urăște, ba te vrea bani, te vrea, ba este agățos, anxios și te sufocă, ba dispare și nu mai ai nimic de la el. Este atașamentul ambivalent în care oscilează în permanență între te vreau și nu te vreau. Borderline-ul este condus de frică. Apropiere, respingere. Frica de abandon creează apropiere, frica de respingere creează evitare. Și atunci oscilează permanent între acestea două, ciclic, periodic. Nu se poate opri din asta, are o repetiție compulsivă. Veșnic face acest lucru. Cum spuneam și în edițiile trecute, vine către, creează relația, este ideal, idealizează partenerul, trăiește, când s-a asigurat de asta, se răzgândește pentru că intră frica de înghițire, frica de dizolvare, de distrugere și se retrage. Dar când se retrage, nu se mulțumește cu retragerea, ci acuză și reproșează că nu mai există idealizare de la început. Îi este frică de abandon, dar produce abandonul și provoacă abandonul, pentru că partenerul ori nu mai rezistă și renunță. Și atunci se creează abandonul, ori borderline-ul, dacă partenerul insistă și rezistă, pleacă singur, pleacă pentru o perioadă și urmează să se întoarcă din nou ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, într-o nouă poveste, o nouă reidealizare, un nou început, o nouă iubire fantastică, ideală. Ca să poți să te recuperezi din abuzul borderline, cea mai bună metodă este reflectarea. Să te comporți ca el, să-i arăți ce face, să faci și tu ce face și borderline-ul. Este riscant pentru că înseamnă să te destructurezi, înseamnă să îți permiți să faci comportamente de risc, înseamnă să-ți permiți să fii agresiv, să fii exploziv, lucruri care nu te vor reprezenta, care te vor face să te simți inadecvat și disconfortabil în propria piele. Pe de altă parte, dacă nu-i mai conții emoțiile, care a fost scopul de la bun început al borderline-ului, prin fuziune să te transforme într-un obiect intern, ca tu, ca obiect intern, să-i reglezi emoțiile, să-i conții emoțiile, să-i găsești soluții și să temperezi, să le ții sub control toate emoțiile astea copleșitoare. Știe că nimeni în mod normal n-ar conține asta și ca atare face fuziunea și obligă la fuziune pentru că dacă devii un obiect intern, nu mai ești un pericol. Nu mai există pericolul abandonului pentru că ești în interiorul său. Problema este că odată ce ești în interiorul său și îți faci treaba pe care te-a pus să o faci, nu te mai vrea. Pentru că dispare. Pentru că tu, obiect intern, cu dorințe proprie, închiți cu tot.
devii mai important, mai capabil, mai puternic și nu poate suporta asta. Și riscă să dispară, riscă să se piardă în tot haosul ăsta de emoții și de dependență și de incapacitate de a face față propriilor emoții. Și ca atare, singura posibilitate de recuperare este să mimezi și să te transformi în el, pentru că este singura posibilitate prin care nu mai ești o sursă bună de hrană. Dacă îi demonstrezi și îi arăți că nu-i mai conții emoțiile, că nu-i mai dai curs la toată drama, că nu mai ești acolo să susții toată oscilația, o să considere că nu-i mai folosești și atunci o să renunțe și o să plece și o să te lase. Desigur, va trebui să trăiești cu asta. Va trebui să trăiești cu pierderea iubirii ideale, va trebui să accepti că nu mai ai rolul de a salva pe cineva, va trebui să rămâi cu amintirile în care cineva adult se comporta ca o persoană infantilă, ca un copil mic care are nevoie de tine și este total expus și total vulnerabil, iar tu, ca un monstru pe această planetă, ai refuzat să conții. Pe de altă parte, vorbim despre adulți, iar adulții sunt responsabili de ceea ce fac. Există tratamente, există posibilități prin care borderline-ul poate să aibă control pe emoțiile sale. Poate niciodată 100%. Nu va fi niciodată în normalitate. Pe de altă parte, spre deosebire de narcisic și de psihopat, borderline-ul chiar poate să facă ceva în sensul acesta. Și chiar poate avea șansa la o viață relativ normală. Dar dacă nu o face și aruncă totul în cârca ta și doar îți cere să fii oricine altcineva, imaginea idealizată din mintea sa și nu acceptă cine ești și nu-ți acceptă limitele, nu există niciun motiv pentru care să rămâi. Toată lumea are frici și toată lumea are dreptul să aibă frici. Dacă ne lăsăm conduși de ele, este o responsabilitate proprie la care mai devreme sau mai târziu vom plăti prețul. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.